Mamă, ține reclame. Ce telefon ai? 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 Nokia, Nokia. Telefon ai? Ce telefon ai? Ce Nokia, telefon ai? Ce Nokia. telefon? Asta tot. Deci, Telefon ai? Ce telefon ai? Ce telefon ai? Ce telefon? nu vedeți pe ce a fost. Telefon ai? Ce telefon ai? Ce telefon ai? Ce telefon? M-a postat pe YouTube. Telefon ai? Ce telefon ai? Ce telefon? The phone is full of garbage. Hai că primim random. Telefon ai? Ce telefon ai? Ce telefon ai? Ce telefon ai? Can you tell me what happened, Mr. Teddy? I tripped over a football. That was a Astăzi ne vom juca Minecraft. silly, wasn't it? Let's put that football where no one else can trip over it. Pot să întorc. Mamă, ce mai mare mi-l fac. My arm hurts. We just need to bandage that arm up. And the Nu merge să mi-l fac mai mare? boy, you get Mai mare. And that's how the ambulance works. Wonderful. Children, say thank you to Dr. Brown Bear. Thank you, Dr. Brown Bear. You're very welcome. And remember, always look where Ce your telefon ai? bed Poate ești și tu, Nokia. Down the hill. Am văzut doar 300. Apples fell on his Nu mai avem baterie. Oh my goodness, call an ambulance. The phone is full of garbage. If you don't clean up your phone, it will be unusable. Download the free cleaning software quickly to make your phone look like new. The phone is full of garbage. If you don't clean up your phone, it will be unusable. Download the free cleaning software quickly to make your phone look like new. Nu sunt. I am the doctor. În viața reală nu sunt. We must do all the checks. I really don't think this is... Not another word. Children, what should we But- do first? Check he's awake. Bă, da, du-te. Are you awake, Doctor? Yes. Good. He is. This is all very nice. Yes, but in this case, it's What not. is your name? Dr. Brown Bear. Now we are. Ce telefonul ai? You saw what happened. I tripped over that ball and fell down. Asemenea, nici o vizionare, 12 ore, 6 prezintă. Hurting. Every bit is hurting. Where is it? Ia, hai să ne jucăm. Să ne uităm. And my leg. And here on my head. Ce vorbești așa de încet? Cine mă ăla e Dio? Ia, hai că acum m-am mutat la prieten fix acum. Eu mă uit un pic pe laptop. Dacă vreți să fim prieteni, uitați-vă la Edu-I. Este caracterul. A, da, mă. Adică Fac nu ce- Edu, Edu cel mai boss 0. Na, iată. Sigur, primele a fost aia cu Tom de la cu ceva cu Tom.
Ia să... Ai dormi aici, în patul de fluturi? Bă, dacă nu-mi intră fluturile în gură cât timp dorm, da. Mamă, cum s-o înveliți, Doamne ferească. Ia, hai să... Salutare tuturor și bine v-am găsit, oameni buni, la un nou videoclip mult mai special de această dată, deoarece, în primul rând, de-abia m-am trezit, pentru că trebuia să mă trezesc cât mai repede, mi-am pus și alarmă. Oameni buni, astăzi o să reacționăm la piesa Topicraft 2 Official Music Video, unde toți membrii Topicraft cântă. Bine, aproape toți. Așa că, oameni buni, astăzi o să facem o mare nebunie, pentru că aștept chestia asta de ceva timp. Așa că înainte să începem, nu uitați desigur să băgați acolo un like, un subscribe și un clopoțel acolo, să facem la această reacție cât mai multe like-uri, pentru că nu prea facem noi reacții foarte dese, dar și când facem la chestii super speciale. Așa că, oameni buni, nu uitați de asemenea, practic, să băgați, bă, cele mai multe like-uri și hai să trecem la reacții, pentru că probabil nici voi nu știți ce se întâmplă. Cred că, sincer, nici eu nu știu ce se întâmplă. Dar înainte să trecem la reacție, oameni buni, nu uitați codul SALAM pe Energiile pentru 12% reducere. Vreau să vă anunț și că cei de la Energy Lab au băgat un restock super mișto. Nu pot să cred. Wow! Deja e stoc epuizat, nu pot să cred. Oameni buni, cei de la Energy Lab băgase aseară pentru câteva momente Green Apple-ul pe stoc. Știți că eu mereu v-am spus că Green Apple-ul e aroma mea preferată. Și chiar o să le spun să mai trimită, poate mai au niște Green Apple pe acolo, pentru că eu efectiv nu mai am, după cum puteți observa. Și asta este efectiv cea mai bună aromă și deja e stoc epuizat, eu v-am spus că e foarte bună. Mă rog, nu era o aromă nouă, vreau să vă spun că acestea sunt aromele noi. Au băgat G Fuel Raspberry Pi. Nu pot să cred că și asta e stoc epuizat, da. Mă rog, au băgat Raspberry Pi, care e aromă nouă. Au băgat Summit 1G, care este aroma lui Summit, care și asta e nouă, dar măcar asta nu e stoc epuizat, așa că grăbiți-vă dacă vreți să le mai prindeți. Și Crazy 5V2. Și de asemenea au mai băgat ceva ce înainte nu era și mi se pare super mișto. Au băgat tab de Nemesis T. Nemesis T până acum eu îl găseam doar la plic, sau toată lumea găsea doar la plic, și acum este și la tab. Nemesis T practic e destul de bun, e practic Fusty, gen e Nesty, e limonadă cu lămâie practic, gen e Fusty cu lămâie sau ceva Nesty cu lămâie, cu gheață merge super bine. O să le zic să-mi trimită și un tab din acesta, așa că nu uitați taburi noi aici pe Energy Lab. Din nou, nu uitați codul SALAM pentru 12% reduceri. Vedeți că ninge aici pe site. Hai să trecem la reacție. Bun, acum avem piesa în față și probabil vă întrebați, vai Silent Age, ce se întâmplă? Ei bine, am un răspuns pentru voi. După cum puteți observa, avem aici piesa Topicraft 2 Official Music Video în față. Dăm și noi un like. Am activat și clopoțelul, atât de tryharder am fost. Am lăsat și aici un comentariu. Băi frate, istoria se repetă, sau cel puțin Sami a dat curs istoriei, pentru că țineți minte prima piesă Topicraft, aceasta este piesa 2 Topicraft, așa că hai să vedem ce a făcut Sami, pentru că gen, ca să vă dau așa un mic spoiler, aproape toți am cântat, toți am cântat, practic am tras la Swisher, cum am făcut și la prima piesă, Topicraft, și hai să vedem despre ce este vorba, cum a ieșit clipul, că clipul l-a făcut doar Sami, gen, nu a implicat nimeni altcineva, hai să vedem. Ok, mamă, am emoții. Ok, deci aici e insula, e așa un overview, hai să vedem. Când mă mai simt supărat, intru pe Topicraft, merg să mă plimb pe la hub, intru pe Topicraft. Bă, mi se pare atât de troll clipul ăsta, deci nu știu, mi se pare prea caterincă clipul. Bă, Sami cântând, am mai auzit cineva un Sami cântând, e prima dată când îl aud pe Sami cântând. Bă, și sună ok, adică știi, gen, nu e rău, nu e jalnic sau ceva. Da, clipul mi se pare prea caterinc, uite-l cum dansează. Topicraft, intru pe Topicraft, data de production, cu mega proiecte, data de production pentru băieți și fete. Merg cu Andresita iară laminat. What the fuck, de ce Andresita are schimb de maimuță? Oh, uite, ăștia suntem noi! Să vezi că iară ne-am adunat și craftăm non-stop, punem bloc cu bloc. Eu fac pixel art până când nu mai e loc. Pun burger pe foc. Ia uite-l, tata, asta zic, asta e mișcare.
întrebarea pentru burgheri. Ia uite aici burgheri. Știi, mă, burgerul mișcător. Zine top, dacă am o zi nasoală, intru iar în joc. Legendar, ca să din zăpadă. Bă, nu știu, mi se pare că Pink e altceva, frate. Deci, nu știu, intră așa, are așa un flair, intră altcumva, frate. E, bă, vreau să văd odată cum intră Pink. Și adribul ăla lui Switcher. Pink, bă, prea tare. Și apropo, la final vreau să spun cine a dat-o mai șmecher. Și o să zic și eu cine cred că a dat-o mai șmecher. Soală, intru iar în joc. Legendar, Ca să din zăpadă. Legendar, m-am mutat pe parcă, magazinul. mă rog, Sami, ca idee, Pink n-a zis că s-a mutat pe barcă, nu pe barcă de asta, pe barcă de aia mare, de a construit-o el. Pe parcă, magazinul Sconks e acum pe Topicraft. Are niște prețuri pe YouTuberi, am umflat. Când mă mai simt supărat, intru E supărat, bă, Sami, nu mai, gata, nu e, uitați-vă, e trist, e supărat. Dar stați să vedeți că el intră pe Topicraft și fericite, ia. pe Topicraft, sper să mă Este, mă! intru pe Topicraft, intru pe Topicraft, intru pe Mamă, dar ce efect ai pus, Sami, ești de tripați de-alea LSD time, ești nebun, e nebunie. Gani, prieteni cu dușmani. Mare afacere riscă la mine. Eu să banii. Și zic gani. Precuri super funny. Auzi ce am de zis, ai plătit pe Oh my god, prea funny dansul ăsta. Bă, ca să zic sincer, Gani a dat-o clasic, știi? Dar, nu știu, mi s-a părut mie că gen nu a fost în cheie, gen nu a cântat în gama corectă și nu s-a potrivit autotune-ul. Dar oricum Gani a dat-o bine, că e Gani, adică e clasic, n-ai cum. Bine, rău, Gani. Hai să vedem, acum intru eu, hai să vedem ce părere avem despre mine, ia. Sami, hey. Stai ușor, dă-te pe silențios. Cam ieșeam pe sabii, e periculos. Fac parțer, mă tăvălesc pe jos. Ai silent, băiatul prețios. Cum am dat-o? Hai, mă, că m-am descurcat bine, zic eu. Am avut talent sau nu? Deci am avut talent, a avut talent băiatul silențios sau n-a avut? Stai, că vreau să mai aud odată. Stai ușor, dă-te pe silențios. Cam ieșeam pe sabii, e periculos. Aici mi înșantam eu, gen, vedeam eu să-mi înșantez sabia, gen, să pune înșantul la periculos și vedeți că aveam XP pe mine, eram full de XP, adică eram căutat din toate părțile. Pe sabii, e periculos. Fac parțer, Nu înțeleg totuși ce e dansul ăsta, adică e mișto, e caterică, dar cred că Sami a luat prea în serios versul ăsta cu mă tăvălesc pe jos. tăvălesc pe jos. Ai silent, băiatul prețios. Tipă Pink, la mine pe Discord. Să fac thumbnail-uri mai bune dacă pot. Ce tare mi se pare partea lui Rodby, pentru că efectiv gen asta e un meme așa inside între noi, pentru că Rodby mereu gen Pink se mai ia de Rodby că nu știe să facă thumbnail-uri, dar nu în sensul ăla rău, să vorbească urât sau ceva de genul. Pur și simplu îi zice că bă, fă și tu ceva mai bun acolo, știi? Și a pus inside-ul ăsta în piesă, mi se pare genial. Și uite cum e Rodby așa trist și momul și că vine dintr-o explozie de aia, dintr-o scenă de aia, el merge și explodează în spate. Ok, cred că am exagerat puțin, dar e prea mișto scena asta cu Rodby. Știi să vă abonați. Așa sunt eu, știu meu de mexican. Îmi place viața, vreau să fie totul fan. când mă mai simt Ștoul lui de mexican, acum cred că ați înțeles vorba aia de o tot spuneam noi pe live-uri cu ștoul meu de mexican sau pe episoade, o mai zicea și Rafa. De aici vine, pentru că noi știam piesa și nu voiam să vă spunem gen asta, că e din piesa asta cu ștoul de mexican. Deci vreau să fie un meme de acum cu ștoul de mexican. Așa sunt eu, ștoul meu de mexican. N-ai ce să-mi faci, dom'le, n-ai ce să-mi faci. supărat, intru pe Topicraft, Sper să mă prind pe la hub, intru pe Topicraft. intru pe Topicraft, intru pe Topicraft. Undeva departe, eu în munte. Bobo Spider, frate, am trecut prin multe. Sap o groapă pe YouTuber, îi trolez. Îmi fac village într-o mină, mă distrez. Bă, Bobo, prima lui experiență muzicală, prea bine, n-ai ce să-i reproșezi. Da, Genial. că ridicat Sinner bro, ai grijă că mă Fiți atenți că o să râdem. fac. Nu merg la Mecca, am KFC aici în hub. Deci ok, Sinner nu merge la Mac, are KFC. Bravo, ok, bun, te înțeleg, Sinner. Deci el nu merge la Mac, el are KFC aici în hub, că l-a făcut el, da? Ok, bun. Sinner bro, un live adevărat. Mai fac o nuntă chiar aici pe Topicraft. Oh my god, Doamne,
Doamne, cred că asta e cea mai bună chestie care s-a întâmplat în piesă. Mai fac o nuntă chiar aici pe Topicraft. Când mă mai Oameni buni, nu știu dacă mai țineți minte sau dacă țineți minte inside-ul sau ceva, dar atâta ne spus, e efectiv cea mai bună dumă din piesă și piesa nu trebuia să aibă dume. E genial. Chiar aici pe Topicraft. Când mă mai simt supărat, intru pe Topicraft. Merg să mă plimb pe Tahab, intru pe Topicraft. Salutare tuturor și pam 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 pam. Păi ce asta? Uitați-vă la YouTuberul ăsta care i-a dat în mintea copiilor. Hai, Sinner, hai, GTA. Mamă, cum arată No way! Bro, de când am... What? Să se facă un nou pateu inventat de mie place pateul ăsta, dar fii atent, care-i faza cu acest pateu? Este pateu premium marca Andrei 2010. De ce? Ei bine, el trebuie... Pateu din buric. Mă, ce? Bă, Andrei, bă, lasă-mă și pe mine la calculator că am treabă pe bune. Bă, fără mișto, am de editat, gen. Haide, bă, chiar am treabă, nu... Bă! E, bine. Mama, Na, dacă nu ai vrut să mă lași... am meritat-o. Bă, ai să n-am meritat-o, dar... Stul? Ha? Sora lui Sami, clasic. Camera Răzvan 3.4 am. Dimineața. Zici că e scaun. Spină. Mamă, ce... Hai, mă, nu mai facem prostii. Bă, dar... vreau să vă spun ce e Gugu. Gugu este un... Nu e voie secret, deja îl știu. Începe cu S. Su. Are ultima literă care seamănă ca așa. Și este natural. Fără zahăr. Hai că puteți să ghiciți. Are pai să face așa. Poți să îl... Așa pot să... Am scrieți în comentarii dacă... Să ajutăm aceste iPhone-uri! Scrie în comentarii ce iPhone ai sau ce telefon ai tu. Pe prima oară pe rangă eu zic că pe ăsta. Nu, mai început. Bun, hai să vedem. Pe rangă eu zic că pe ăsta. E prima oară când îl fac. Bun, după care pe ciocan pe ăsta. După care pe lipici ăsta, că e gen deslipit. Ce model e ăsta? Cine știe să scrie în comentarii și pește follow. Și ăsta îl ștergem cu un prosop ca gălgabel. Gata, nota 10. What are you watching?
8 ori. Victoria și-a făcut prieteni pe afară în frigul ăsta. Să dai tuturor și pam, pam, pam! Astăzi un nou episod cu mama strictă! Pam, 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 pam. Să se facă. Și... तो गाइजर आज मैं रामू काका की दुकान से लेकर आया हूँ एक एप्पल वाला एक इनामी धमाका कुरकुरे का पैकेट। Spină. Uite, deci ăsta film... Uite, Stai în picioare atunci, nu știu. Dar dă-ți căștile jos, te rog, țin doar. Zic ca un ambient să te aud. Ok, bine, fie. Patrick, băi, vreau să-ți spun că nu ești ok deloc. Efectiv, ești cel mai nașpa om pe care l-am cunoscut și efectiv, dacă mai continui așa, efectiv, nu o să mai vreau să fim prieteni. Și știi ceva? Oricum sunt singurul tău prieten care a rămas pentru că efectiv nimeni nu te mai suportă. Nimeni nu mai vrea să fie prietenul tău. Nimănui nu-i mai place de tine. Ești un nesimțit, vorbești urât cu toată lumea și efectiv nu înțeleg ce ai în cap. Revino-ți. Ce mă? Doamne, nu. ce urâta vor. If you don't clean up your phone, it will be unusable. Download the free cleaning software quickly to make your phone look like new. The phone is full of garbage. If you don't clean up your phone, it will be unusable. Download the free cleaning software quickly to make your phone look like new. Da, frate. Nu instalez, nu dă să-mi scot. It will be unusable. Download the free cleaning software quickly to make your phone look like new. The phone is full of garbage. If you don't clean up your phone, it will be unusable. Download the free cleaning software quickly to make your phone look like new. Let's pretend this is the jungle river. Nu. Bă! Mamă, dacă nu scap de virusul ăștia. Vine mai târziu, mami. Vin și eu. Când vine, tati? Vător, desenea vător. Mama, Și-am zis... Vreau să mă faci. Că am și treabă, trebuie să trimit ceva. Să-mi zici când adorme Adela, îmi dai mesaj.
Ce mai lau, mami? Așa, a închis. Așa. Ai ajuns? Și acum nici nu mai mă văd. Bă, frate. Bă, da. Nu jucăm Roblox, că nu ne-am jucat nimic până... Spinner Road. Spinner. Spinner. Roblox. Da, hai că am și uitat. Folosesc pasta de cu breiroți. Nu mai folosesc pe ăla care... Bă, dar ce... la Festiv 6 al meu. Ce înseamnă asta? Prostia asta. Acolo am și Festiv 6-7.
legendary Lucky Block. Bombardino crocodilo.
mă duc. Liv. Direct, Liv. Îl părăsesc. Părăsesc-o. M-am săturat, bă, de jocul ăsta. Nu mai așteptăm până adică dacă vreau să ne vedem, noi la voi. What?
banii. Mă interesează. Раз. Ой, давайте мы... Чепай. Mă lași în pace, mă? De noi.
În fine. Curry, more curry, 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 curry. Adela, te culci? Cam atât cu acest episod și pa, pa!